Bună ziua, domnilor și domnilor. Începem ședința de astăzi. Vreau să mai puteți să propun, domnul consilier, ținerea unui moment de reculegere în cinstea, în memoria celor căzuți la clubul colectiv. Dacă să vă rog. Intrăm în ordinea de zi a ședinței. Supun votului dumneavoastră ordinea de zi. Dacă sunt comentarii, în primul rând. Nu sunt. Supun la vot. Cine este pentru? De cineva împotrivă? Se abține cineva? Înainte de voturi, ordinea de zi a ședinței a fost aprobată. Articolul 1 de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre numărul 1, proiect de hotărâre privind stabilirea locației de depozitare a deșeurilor menagere și similare colectate din municipiul Focșani. Înainte de a intra în dezbaterile pe acest proiect, pentru cetățenii municipiului Focșani și pentru mass media, ar trebui să facem câteva mențiuni care să conducă la înțelegerea situației și la necesitatea întâlnirii noastre de astăzi aici. Săptămâna trecută, autoritățile de mediu au emis o dispoziție prin care au închis rampa de gunoi de la Mărășești, de la Haret, de la Mărășești, pe care noi o utilizam, sau care o utilizam pentru depozitarea gunoiului menajer de municipiul Focșani, motiv pentru care societatea a trebuit să găsească alte soluții alternative. Au fost luate în discuții mai multe variante. Cea mai viabilă, cea mai eficientă din punct de vedere economic pentru municipiul Focșani a fost zona sau groapa de gunoi sau rampa de colectare de la Tecuci, motiv pentru care a fost nevoie de acordul nostru pentru deplasarea gunoiului la Tecuci, având în vedere că acolo este și o distanță de 30 de km între Mărășești și Tecuci și mai ales datorită faptului că este și o diferență de preț destul de mare. Toate aceste aspecte și urgența situației, încât de astăzi, practic, fără hotărârea noastră, Focșani nu mai poate, în Focșani nu se mai poate colecta gunoiul, au condus la întâlnirea Consiliului Local de astăzi. Ok. Acum intrăm în dezbaterea proiectului de hotărâre. Dacă sunt discuții pe marginea acestui proiect de hotărâre. Suntem nevoiți să modificăm să cerem modificarea acestui tarif de colectare și depozitare, întrucât rampa de la Haret, cum menționa domnul consilier Vorabie, s-a închis din dispoziția Verzei de Mediu, ca fiind neconformă, și până la reglementarea noi și construirea noi rampe, noului depozit de la Haret, suntem nevoiți să depozităm în altă locație. Menționez că au mai fost două locații în Muchea, județul Brăila și în județul Buzău. Distanțele, în schimb, sunt mai mari decât distanța până la depozitul de la Tecuci. Și atunci am înaintat un calcul pentru depozitare la rampa Rateș-Tecuci. Este singura care ne poate acorda cumva un tarif, posibilitatea de a calcula un tarif mai mic pentru populația municipiului Focșani. Lipsa noastră de încredere referitor la faptul că vom discuta din nou tariful ține de momentul când se va discuta tariful. Astăzi avem în față două situații. Să aprobăm un tarif de 12 lei propus de către domnul director și foarte bine justificat și cred că ați înțeles fundamentarea și nu există nicio urmă de îndoială în ceea ce privește acest cost și acest preț, sau să nu aprobăm acest tarif, ceea ce îl va aduce în următoarea săptămână pe domnul director în faliment și societatea cu salutate, pentru că efectiv nu are cum să-și acopere costurile la prețul de 9 lei. Și asta știți bine, pentru că tot din fundamentare ați văzut costurile detaliate. Deci astăzi nu discutăm despre faptul că vom aproba sau nu un alt preț sau diminuarea prețului în momentul în care vom transporta la Haret, și pot să înțeleg punctul ăsta de vedere dacă îl discutam la momentul respectiv, dar nu pot să înțeleg punctul ăsta de vedere, ținând cont de faptul că astăzi s-a justificat foarte clar necesitatea acestui preț și toate cheltuielile subsecvente care au condus la acest preț de 12 lei. Bun.
Dacă mai sunt comentarii. Da, domnul viceprimar. Cred că ar fi interesant să știe și opinia publică. Noi discutăm atât modificarea prețului, care e necesară, cât și schimbarea destinației. Până să intre în falimente, cred că în 2 zile orașul va fi blocat de gunoi. Asta e foarte important să știe toată lumea. Da, e adevărat. Astăzi, la ora la care noi discutăm, dacă nu luăm o decizie favorabilă, domnul director, nu numai referitor la preț, așa cum a spus, ci și la locația unde se necesităm noi, domnul Cup, salubritatea nu mai poate ridica un nou municipiu Focșani, pentru că nu mai poate să duc la rampa care Mărășești. Dacă mai sunt comentarii. Dacă nu mai sunt, supun la vot proiectul de hotărâre numărul 1 privind stabilirea locației de depozitare a deșeurilor menagere și similare colectate din municipiul Focșani. Cine este pentru? E cineva împotrivă? Se abține cineva? Unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Proiectul de hotărâre numărul 2 privind aprobarea majorării capitalului social al SC Cup Sănătate Strele Focșani. Aici vreau să fac o precizare pentru că în discuțiile noastre nu am atins acest punct. Singura modalitate prin care puteam să reducem acest cost și a venit propunerea din partea societății cu salubritate era să eficientizăm într-un fel sau altul numărul de transporturi pe care le face la Tecuci. Fiind mai departe decât Hare, societatea a venit cu următoarea propunere să capitalizăm societatea cu 100.000 de lei, bani care se vor duce în achiziția unei remorci speciale, care îi va permite, a 2 remorci, face semnul director, care îi vor permite societății să înjumătățească numărul de transporturi către Tecuci. Adică în loc să transporte 10 tone, acea remorcă va transporta 20 de tone. În felul ăsta va reduce costul de transport pe metru cub de gunoi. Dacă mai sunt comentarii. Înțeleg că nu sunt supun la vot. Cine este pentru? E cineva împotrivă? Se abține cineva? Unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Proiectul de hotărâre numărul 3 privind aprobarea rectificării bugetului general al municipiului Focșani pe anul 2015. Acest proiect de hotărâre vine subsecvent celor 2 pe care am discutat deja. Cine este pentru? E cineva împotrivă? Se abține cineva? Unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării tarifelor pentru activitatea de colectare, transport și depozitare a gunoiului menajer și similar în municipiul Focșani. Dacă sunt comentarii. Da, o precizare. Finalizarea proiectului de Haret nu va influența cu nimic taxa de 20 de euro pe tonă. Ea va trebui achitată indiferent că e Haret, Tecuci sau mai știu eu ce în altă parte și reprezintă totuși grosul în ceea ce crește costul pe metru cub. Dar, deocamdată, sunt niște soluții în derulare, sunt niște idei care urmează să se implementeze sau nu. Așa cum a spus, s-a solicitat și o derogare în sensul ăsta. E prematur să discutăm despre aceste lucruri la momentul ăsta, pentru că nu știm care va fi soluția. Nu pot să eu cred că pe viitor, având în vedere această taxă suplimentară care se va aplica probabil începând cu 2016, cred că ar trebui să gândim din timp o variantă de selectare a gunoiului la sursă. De fapt, ăsta e punctul de la care trebuie să plece colectarea acestui gunoi. Una este să sortăm gunoiul la rampa de transfer pe care domnul director a și făcut-o de altfel, și alta este să sortăm gunoiul din casă. Probabil că foarte multă lume dintre cei care au mai circulat prin exterior au constatat că cetățenii țărilor europene sortează gunoiul din casă. Adică în pubela de gunoi menajer există doar gunoi menajer, în pubela de gunoi, știu, reciclabil există doar așa ceva. Iar în situația în care există accidente sau reavoință în gunoi menajer, există și alte tipuri de deșeuri, atunci tariful pe pubela respectivă este exorbitant. De aceea cred că trebuie găsit un sistem, trebuie gândit din timp un astfel de sistem, împreună cu specialiștii de la Cup Salubritate, împreună probabil și cu aparatul de specialitate al primăriei. Noi să venim cu idei astfel încât cetățeanul să reușească încă din casă să-și sorteze gunoi, astfel încât să putem menține un tarif suportabil pentru acest gunoi. Da. Mai sunt comentarii? Dacă nu mai sunt, supun la vot de hotărâre. Cine este pentru? E cineva împotrivă? Se abține cineva? Cu abținere și
16 voturi pentru, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Acestea fiind spuse, am epuizat ordinea de zi. Vă mulțumesc mult și vă Legat de criza aceasta a deșeurilor în Vrancea, ce puteți să ne spuneți că aveți proiectul acesta al derulat de Consiliul Județean? Am chemat în judecată, așa cum bine știți, garda de mediu. Vom vedea, în orice caz, proiectul va fi terminat, indiferent câte piedici ne pun unii sau alții. Așa un orizont de timp, ne puteți da... Eu vă spun că vom lucra și vom finaliza proiectul, fără niciun fel de problemă. Nimic nu se face ușor. Lucrurile bune nu se fac ușor. Era bine când Focșani în anul 2000 avea program la apa rece. Nu era bine. După aia am venit, am făcut uzină de apă și n-am mai avut problema asta. Așa o să fie și cu deșeurile. Anul ăsta, anul viitor, peste 2 ani, aveți... Eu cred că anul viitor vom finaliza.